În 2005, România a tăiat 4 zerouri de pe bancnote. Eram reporter deja, am filmat cozile, am filmat oamenii care țineau în mână 1.000.000 și nu mai știau dacă e mult sau e puțin. Știți că a apărut leul greu? Nu știu. Nu știu că a apărut sau n-a apărut. Păi banul ăsta, câți lei trebuie să fie aici? Câți bani trebuie să fie aici? Păi tăiați 4 zerouri. Tăiem? Știați? Nu știam. Câte zeruri trebuie să tai de... Să tai 4 de aici? Da, uite, 4. 1, 2, 3, 4 și rămâne cât? Uite-te acolo cât rămâne. 10? 10.000. 10 lei. 10 lei. Ieșeam cu toții dintr-un deceniu în care inflația ne cam mâncase tot și nu doar răbdarea. În 97, prețurile creșteau cu 150% pe an, cam de 10 ori mai repede ca azi. Iar salariile s-au mișcat serios abia după ce a început să se așeze praful. Sper să nu se mai trezească nimeni vreodată că 100.000 de lei au devenit 10 lei. Și știu, denominarea ar fi trebuit să păstreze puterea de cumpărare, nu prea a făcut-o. Cât ați plătit? 15.000. În lei noi sau în lei vechi? Nu, vechi, că n-am avut de noi. Și în lei noi cât ar fi trebuit să dați? Păi 1000 sau cât, nu știu cât vine. 1000, nu 1500, nu știu cum vine. Vestea bună. Azi nu mai tăiem 4 zerouri. Vestea proastă, dacă nu facem nimic, ne tăiem singuri cel puțin un zerou din banii familiei. Pentru că azi pierdem altfel. Încet, politicos și culmea, fiind responsabili. Dați-mi următoarele minute așadar și vă arăt cât valorează de fapt 100.000 de lei ținuți cu minți în bancă sau la saltea. Apoi vă arăt sistemul simplu pe care îl folosesc eu pe banii mei ca să nu mai las totul expus pe leu. Cu portofoliul meu real pe ecran. Ne-am obișnuit deja, e o tradiție. Salutare prieteni, așadar, episodul ăsta face parte din seria Follow the Money, unde vorbim despre economie și strategii de investiții. Îl fac împreună cu cei de la Freedom24, o platformă pe care o folosesc pentru un portofoliu public, pentru niște investiții în ETF-uri și partenerul care face posibile aceste episoade. Vreau să le mulțumesc însă și membrilor canalului care susțin direct aceste materiale. Ok, de ce vorbim însă despre asta acum? Pentru că nu e reclamă. Încă o dată, materialele astea chiar sunt pe bune, sunt munca mea de documentare și de autoeducare. Dacă vrei să vezi ceva de pe urma lor, hai să vedem. Deci încă o dată, de ce fac asta acum? Pentru că România are, în momentul în care registrez eu, în vara lui 2026, cea mai mare inflație din Uniunea Europeană. Iar România intră în cea de-a 11-a lună, doamnelor și domnilor, cu inflație la cote record, iar românii sunt obligați să strângă și mai tare cureaua. Rata anuală a inflației a ajuns la 10,4%, dar unele prețuri au crescut în realitate și cu 20 sau chiar 30%. Nu vorbesc metaforic, statistic, aproape de 4 ori peste media europeană. În iunie, rata anuală a trecut de 10%. Ce costa 100 de lei? La finalul anului trecut, 2025, costă acum 110. Vouă v-au crescut veniturile cu 10%? Felicitări! Sunteți printre puțini. Mie nu. De asta sunt îngrijorat. Dacă nu, chiar furios. Pentru că statul își astupă găurile din buget cu taxa asta invizibilă pe care o plătim toți, în loc să-i pună la plată pe cei care au făcut găurile. De asta vorbesc despre lucrurile astea aici. Când inflația e campioană, economiile tale și ale mele sunt terenul pe care se joacă meciul ăsta aranjat. Follow the money. Hai să urmărim banii ai tăi și ai mei de data asta. Cash-ul. Cu prețuri tot mai mari la alimente și facturi, oamenii își schimbă rapid obiceiurile de consum, coșul de cumpărături se gândește la volum acum, nu la bucată. E noua formulă de supraviețuire la raft, în baxuri și pachete XXL din același produs pentru a obține reduceri. Pentru asta trebuie să mergem întâi în mașina timpului. Să ne ducem înapoi cu un deceniu. Să zicem că la începutul lui 2016 tu aveai vreo 100.000 de lei puși deoparte. Să zicem că nu i-ai pierdut la bursă. Să zicem că nu e băgat într-o criptomonedă care s-a dus la zero, cum am pățit mulți dintre noi. Da, eu am băgat bani în Swingbuy, de exemplu. Am sute de mii de Swingbuy. Și alții pe lângă. Și nu prea i-am vândut, că doar nu sunt prost, nu? Dacă tu nu ți-ai cheltuit rezervele pe promisiuni de felul ăsta, dar nici nu le-ai mutat în alte instrumente, ai făcut exact ce ne-au învățat părinții că e responsabil. I-ai ținut. Sub saltea, în bancă, îngropați undeva, la propriu sau la figurat.
Extrasul de cont zice teoretic și azi tot 100.000. Asta dacă nu te arzi banca cu comisionul lunar de administrare. Că dobânzile la depozite la vedere, serios, a mai primit cineva bani de la bancă în ultimii ani doar că își lasă banii acolo? Într-un an în care scumpirile lovesc din toate direcțiile, gospodărirea finanțelor personale e mai importantă decât oricând. Analiștii spun că, în ciuda valului de taxe, impozite și prețuri majorate la raft, exercițiul economisirii poate fi colacul de salvare al multora. Dar de dragul experimentului, să zicem că cifra ar fi rămas pe loc. Dar prețurile. Pentru că dacă aplici ratele oficiale de inflație de la INS pe toată perioada, puterea de cumpărare a celor 100.000 de lei de acum 10 ani, de azi, e echivalentă cu undeva între 55 și 60.000 de lei de atunci. E un calcul pe coșul mediu de consum, nu pe exact ce cumperi tu. Unii zic că inflația resimțită e mai mare. Eu sunt unul dintre ei. Puterea de cumpărare a românilor a scăzut cu câteva sute de lei pe fondul unei inflații de aproape 10%, iar efectele se văd deja în economie. Avem cea mai mare scădere a consumului din Europa, mediul de afaceri resimte presiunea costurilor, iar statul riscă să încaseze mai puțin bani din taxele majorate. Datele arată că într-un singur an cheltuielile unei gospodării au crescut cu peste 1.000 de lei, iar în prezent aproape 85% din venituri se duc pe taxe, alimente și cheltuieli curente. Dar ordinul de mărime e ăsta. Cam 40% din ce putea cumpăra banii ăia s-a evaporat, fără să scoți un leu din cont. Și asta e doar prima jumătate a poveștii. A doua jumătate o simte orice român care s-a uitat vreodată, nu știu, la prețul unui apartament sau al unei mașini. E sportul nostru național. La finalul, încă o dată, lui 2016, un euro era 4,54 de lei. Cei 100.000 de lei însemnau puțin peste 22.000 de euro. Îți ajungeau pentru o căsuță sau o garsonieră sau o mașină nouă pe vremea aia. În iulie 2026, euro e la 5,23 lei. Aceiași 100.000 de lei fac acum cam 19.000 de euro, aproape 3.000 de euro dispăruți, fără să faci vreo tranzacție. Eu am simțit-o direct. Când am construit casa din Corbeanca, 2017, jumătate din materiale aveau prețul legat de euro. Factura venea în lei, dar materialele erau cotate în euro. Dar acum trebuie să fac și o clarificare importantă. Ar fi tentant să iau inflația acumulată, să adun deprecierea față de euro și să vă anunț o pierdere uriașă combinată. Nu o să fac asta. Ar fi înșelător pentru că cele două cifre răspund la întrebări diferite, iar o parte din efectul de curs e deja băgat în prețurile din magazine. Deci le punem una lângă alta, nu una peste alta. Ideea e că, oricum ai număra, lei de acum 10 ani erau cel puțin dublu de puternici. Batem palma pe asta? Serios, câte lucruri mai poți cumpăra în România cu banii tăi de atunci? Mai puține. Câți euro mai poți cumpăra cu aceiași bani? Mai puțini. Și chiar când cumperi în euro, totul este mult mai scump. E inflație și pe euro. Eu zic că la dublu. Uitați-vă la prețul telefoanelor sau al mașinilor. În 2016 luai un Volkswagen GTI cu 20.000 de euro nou sau 2 SH. Azi costă între 41 și 48.000 de euro și ajunge la 100 de kilometri cam în același timp. Ăla vechi făcea 0-100 în 6,1 secunde cu cutie manuală. Ăsta nu o face 5,9, deși are câteva zeci de cai în plus. Sehr stark zum doppelten Preis. Și aici se aprinde iar nervul. Prețurile cresc mult mai repede decât valoarea reală pe care o cumpărăm de banii ăia. Așa apare tentația. Știți ce? O înțeleg perfect. Fie că vorbim de cripto, trading cu levier, acțiunea aia despre care toată lumea zice că explodează luna viitoare, să băgăm repede în AI sau în SpaceX, orice pare în stare să recupereze repede terenul pierdut. N-ați auzit de băieții aia cu grupuri care fac predicții și trimit semnale pe Discord sau pe Telegram? Pe mine m-a ars cineva așa și cu swing buy. 4 zerouri și nu cu unul în față. Oameni care au pierdut bani în pariuri din astea n-au fost neapărat irresponsabili. Mulți încercam să rezolvăm o problemă reală. Vedeam cum economiile noastre ni se topesc și n-am vrut să stăm să ne uităm așa pur și simplu la ele. Instinctul era corect. Doar că noi am venit cu banii, iar unii au venit cu metoda. Cine credeți că a câștigat? Serios acum. Cine poate ști să aleagă activul corect, să intre la momentul corect și să iasă la momentul corect? Cum rămâi rațional când piața urcă nebunește
și la fel de rațional când se prăbușește. E brutal de greu, pare imposibil. Pentru voi, pentru mine și pentru oamenii care fac asta ca meserie, apropo. Gata cu cripto. Dar vă mai zic doar atât. Nici eu nu sunt pe profit acolo. Am ars bani cât pentru un apartament. De asta mă vedeți că mă forțez să învăț cum se face corect în această serie. Și de asta v-am arătat pe pielea mea cum acum îmi construiesc portofoliul de investiții. Încă o dată, mai bine mai târziu decât niciodată. Aici chiar am făcut niște bani frumoși în ultimii ani. Am avut noroc că bursa a mers doar în sus. Acum lucrurile se schimbă, iar eu îmi schimb strategia pe măsură ce învăț. Nu mă mai bazez doar pe noroc sau pe semnale. Cercetez și decid cât pot eu de rațional. Uitați, în episodul despre industria de apărare, spre exemplu, v-am zis că îmi construiesc expunere pe sectorul ăla. Am cumpărat acțiuni la niște companii europene, evident, serioase, cu research. Ce să vezi? La un moment dat, în doar câteva zile, Rheinmetall, alături de industrie, dar mai ales ei, au căzut cu 20%. Pozițiile mele au scăzut însă mult mai puțin, pentru că mare parte din expunerea la această industrie era printr-un ETF, adică un coș de 10 de companii, nu un singur bilet la loterie. Fun fact. Credeam că am Rheinmetall în acel ETF Defense, aparent nu este în ETF-ul ăla. Deci, nu m-a salvat inteligența mea, m-a salvat structura și diversificarea. Încep să devin și eu omul cu metoda, nu doar omul cu banii. Iar secretul, mi-a zis-o Nassim Taleb într-un interviu, este pur și simplu să nu explodezi atunci când faci trading, adică să nu pierzi toți banii. Simplu fapt că ești aici și mâine și crești un pic, aici e secretul. Deci, alternativa la pariu nu înseamnă să nu faci nimic. Alternativa este un sistem care nu depinde de ghicit ce se întâmplă luna viitoare. Îți ții separat banii de urgență și banii de cheltuieli. Apoi, iei o parte din banii de care sigur nu ai nevoie urgentă câțiva ani și îi investești regulat în active diversificate pe mai multe companii, pe mai multe piețe și economii diferite. Și aici trebuie să lămurim o confuzie pe care o văd constant pe la comentarii. Un ETF cumpărat în euro nu e automat un pariu pe euro. Un ETF cu companii americane poate fi tranzacționat, da, în euro. Dar expunerea lui economică rămâne în mare parte legată de dolar. Companiile alea la origine sunt listate pe dolar. Moneda în care îl cumperi, moneda de bază a fondului și monedele activelor din interior sunt trei lucruri diferite. Un fond e protejat valutar doar dacă scrie explicit în documentație currency hedged sau EUR hedged. Și chiar și atunci, hedge-ul reduce anumite mișcări de curs. Nu elimină riscul de investiție. Deci, scopul realist nu e instrumentul magic care nu poate să scadă. Ăla nu există. Scopul e să nu-ți mai ții tot viitorul financiar în cash și nici într-o singură monedă. Și acum, partea pe care nu prea zice nimeni. O grămadă de oameni înțeleg logica de mai devreme și tot nu fac nimic. Nu pentru că nu sunt de acord. Pentru că investitul manual, lună de lună, înseamnă o decizie nouă în fiecare lună. Decizii noi, efort. Noi suntem ocupați, amânăm. Piața scade, ne speriem. Piața crește, ni se pare scump, așteptăm momentul perfect, iar momentul perfect se tot mută. Soluția mea? Am scos decizia lunară din proces. Investiții recurente găsiți la mai mulți brokeri. Acum vine momentul sponsorizat. Eu vă arăt cum fac pe Freedom24 pentru că acolo îmi țin portofoliul public în seria asta. Intru în secțiunea de investiții recurente, aleg ETF-ul, apoi aleg suma, aleg moneda din care se finanțează și dacă vreau săptămânal sau lunar. Confirm și gata. Pe platforma web e la Add Money, Recurring Investments. În aplicație la meniu, Requests, Recurrent. Din momentul ăla, cumpărarea se programează singură în prima zi de tranzacționare a perioadei. Nu trebuie să-mi aduc aminte, nu trebuie să mă simt optimist fix în ziua aia. Sistemului nu-i pasă de titlurile de știri și nici de cât de aglomerată este săptămâna mea. Configurarea planului durează cam un minut. Deschiderea contului, cu totul, vreo 15 minute. Eu zic că e un mod foarte practic de a investi regulat și nu te costă în plus. Dacă ați auzit de conceptul KISS,
Keep it stupid simple, adică fă lucrurile suficient de simple cât să meargă și pentru proști. Eu unul nu mă simt deștept când vine vorba de investiții. Și acum vine prima întrebare evidentă. Dacă tu cumperi în fiecare lună, ce se întâmplă cu comisioanele? Când cumperi prin ETF Investment Plan, achiziția instrumentului are 0% comision. Atenție la formulare că e importantă. 0 la achizițiile făcute prin plan. Ordinele plasate în afara planului merg pe tariful standard. A doua întrebare. Chiar deții ce cumperi? Da, știu că mă repet cu faza cu CFD-urile, dar e importantă. Că de-aia colaborez cu cei de la Freedom24. Prin Freedom24 cumperi titluri reale ținute pe numele tău. Nu vorbim de expunere sintetică sau o fracțiune afișată doar în aplicație. Chestia asta vine la pachet cu un detaliu practic. Dacă suma setată nu ajunge pentru o unitate întreagă la momentul când trebuie să se facă investiția, tranzacția nu se execută. Am pățit-o și eu de câteva ori. Deci verifică prețul unității acțiunii ETF-ului înainte să setezi suma. Dacă ai 100 de euro în cont și acțiunea a urcat la 101, nu poți cumpăra 0,99 din acea acțiune. Nu dacă vrei acțiuni reale. Și a treia chestiune. Ai de unde alege. Peste 3600 de ETF-uri și 40.000 de acțiuni pe mai mult de 20 de burse. Adică îți poți căuta un instrument uciț, potrivit strategiei tale, nu să alegi din 3 produse. Linkul meu de Freedom24 în descriere, contul e gratuit, secțiunea de recurente, sumă și frecvență. Și un sfat de la mine. Nu porniți cu suma maximă pe care credeți că vă permiteți, porniți cu suma pe care o puteți ține și în lunile proaste. Plătiți-vă automat pe voi. Pay yourself first. Plătește-te pe tine cel din viitor, în fiecare lună, dar fără să te lași descoperit pe tine azi, acum, în prezent. Apoi când alegeți un ETF, începeți cu ce conține, nu cu moneda afișată lângă preț. Uitați-vă la indicele urmărit, la țările și companiile din interiorul coșului, la costul anual, la domiciliul fondului și la documentația oficială. Pentru noi europeni, statutul UCITS contează. Multe ETF-uri americane, celebre, gen VO sau SPY, nu sunt disponibile investitorilor de retail din Uniunea Europeană pentru că nu vin cu documentația cerută de regulile europene. De-aia nu căutați tickerul american din clipurile de pe YouTube, de pe engleză. 3 exemple de studiat. Exemplu numărul 1. Vanguard FTSE All World UCITS cu ISIN-ul ăsta de pe ecran. Conține companii mari și medii, piețe dezvoltate, plus ceva piețe emergente. Practic, toată lumea într-un singur coș. 2. iShares Score MSCI World UCITS cu ISIN-ul de pe ecran. Doar piețe dezvoltate. 3. iShares Score S&P 500 UCITS cu ISIN-ul pe care îl vezi din nou pe ecran. Doar companii mari americane, adică o concentrare geografică mai mare și un pariu că americanii nu încetesc locomotiva aia de pe bursă. Nu le cumpărați pe toate 3, că se suprapun masiv. Vi le-am arătat doar ca să vedeți diferența dintre expunere globală, expunere pe piețe dezvoltate și expunere pe America. Și încă un truc. Tickerul, numele ăla, diferă de la o bursă la alta, da. ISIN-ul e buletinul instrumentului. Gândiți-vă la el ca un CNP. Verificați mereu după ISIN. Știu că pare că trag de timp, dar asta e de fapt partea cea mai importantă. E motivul pentru care o să mă urmăriți și când bursa scade. Sau când corectează, cum se zice în limbaj de așa ceva. Înainte de orice plan de investiții, vine fondul de urgență. Pentru mulți, asta înseamnă recomandarea mea, cheltuielile pe minimum 3 până la 6 luni ținute lichid la îndemână. Banii ăia nu sunt pentru ETF-uri. Nu-i pui într-un instrument care poate să scadă fix când ai nevoie de cash. Abia după aia te uiți la ce rămâne și alegi o sumă pe care o poți investi fără să fii forțat să vinzi imediat mâine sau luna viitoare. Lucrăm aici cu un plan pe anii următori. Cuvântul important e consecvența, perseverența. O sumă mică, investită în fiecare lună, 10 ani, e un plan. O sumă mare, investită 3 luni și abandonată, e un experiment. Puteți începe jos și crește după ce procesul vă devine banal. Exact cum v-am explicat în clipul ăsta. Să nu ne mințim singuri, da? Un ETF global nu e un cont de economii.
nu e depozit bancar, nu-ți protejează capitalul, valoarea chiar poate să scadă uneori serios, chiar în timp ce le o slăbește și el. Riscul de piață și riscul valutar sunt lucruri diferite și se pot mișca împotriva ta simultan. Dacă ar fi investiții fără risc, bogații planetei, miliardarii, ar băga tot acolo și ar aștepta liniștiți. În fiecare zi câte un miliardar. Ce se întâmplă în realitate? În fiecare zi câte un miliardar mai curajos devine milionar. Invers, în sus, e mult mai greu. Uitați ecranul meu chiar acum. Hai să vedem cum arată portofoliul cu pozițiile pe toată perioada. La momentul înregistrării mele, eu trag pe 24 iulie, apropo, suma totală a portofoliului este 2741 de lei. Uite, piața chiar este deschisă, sunt pe un minus de 14 euro. Unde se întâmplă chestiile astea? Păi mă duc la structura portofoliului. Apropo, astăzi am minus 14, scuze. Pe toată perioada sunt pe plus 20. Ieri era chiar mai interesant. Uite cam cum arată evoluția portofoliului meu și marjele. Dar îmi place foarte mult vizualizarea asta. Hai să o vedem detaliată. Cam așa arată. Pentru o perioadă întreagă am adăugat 20 de euro la portofoliul meu, la toată investiția. Sunt pe plus, nu sunt pe roșu, deși eram recent. Pe ce se bazează portofoliul meu? Am acțiuni la Biosystems, la Leonardo, îi mai am pe cei de la Thales, am ETF-ul Grid, XH1, am acțiuni americane la Nextera și am ETF-ul de Defense. Și aici, pentru perioada întreagă, poți să vezi unde sunt pe plus și unde sunt pe minus. Și este pentru mine absolut surprinzător că lucrurile, chiar dacă astăzi, spre exemplu, astăzi piața a fost pe roșu, per total am revenit pe verde, deși încă o dată, zilele trecute chiar eram mult mai jos. Pe coloanele astea de aici pot să văd pentru perioada întreagă care este randamentul meu. Aici este testul adevărului, da? Ia uite, la BAE am deja un randament de 5,9%, asta înseamnă 12 lire, că aici e pe lire. Apoi la Leonardo am o creștere de 0,43, apoi 0,35, la Leonardo am 0,35. Pe Grid, pe ETF-ul de Grid stau destul de slab pentru că am băgat 1000 de euro și am o scădere totală de minus 3%. Rețeaua europeană nu merge chiar așa bine pe cât mi-aș fi dorit, dar a compensat cu investiția mea contrariană din clipul anterior în XH1, unde am un randament de 7,52% pentru că în strâmtoarea Ormuz și în Marea Roșie sunt tensiuni economice pe bază de petrol. Pe acțiunile americane am o creștere de 2,49% pe Nextera și pe ETF-ul de Defense am o scădere de doar 2,71%. Aici credeam eu că am Rheinmetall, pe toată perioada așadar am minus 8,4 euro. Per total, nu stau rău, se putea mai rău, se putea mai bine, nu prea mă uit în fiecare zi, pur și simplu. De ce vă arăt toate lucrurile astea? Pentru că v-am promis că o să vi le arăt, da? Toate pozițiile mele deschise pe toată perioada, toate ETF-urile, inclusiv ăsta Grid de care v-am zis, v-am vorbit de infrastructura energetică în episodul anterior. Acestea sunt pariurile mele bazate pe research-ul și pe interesele mele. Vă spuneam, apărare, energie, roșu și verde amestecat și tot nu vând. Nu vând nimic. Unele cumpărări automate însă de aici o să nimerească și ele înainte de o scădere din asta. Altele înainte de o creștere. Dar fix ăsta este rostul sistemului. După ce până acum am făcut manual, acum trebuie să trec pe automat. Pentru că nu mă prefac că știu care urmează. Nimeni nu știe ce urmează pe bursă. Și mai un detaliu practic. Dacă moneda cardului tău cu care faci alimentarea diferă de moneda din care se finanțează investiția, banca ta poate aplica propriul curs și propriul comision de conversie. Freedom24, apropo, ca orice platformă, nu controlează taxa băncii tale. De-aia eu prefer să alimentez prin SEPA direct în euro. Verificați așadar înainte să confirmați planul. Deci, am pornit la începutul clipului de la 100.000 de lei și de la două întrebări. Ce mai poți cumpăra cu banii ăștia în România? Și câți euro mai valorează? Ambele răspunsuri au fost mai puțin. În 2005 am tăiat zerourile de pe bancnote și ne-am promis că nu mai trecem prin asta. Nu? Prin aia nu mai trecem. Trecem prin varianta lentă, pe care ne prefacem că nu o vedem. Iar la varianta lentă nu te apără un pont de la un prieten încă o dată sau un semnal de pe Telegram. Te apără separat un fond de urgență,
o sumă realistă și un sistem care investește regulat, diversificat, fără să porți aceeași negociere cu tine în fiecare lună. E mai puțin spectaculos decât un mega pariu, un tun cu care ne-am obișnuit pe aici. Dar merge și când nu te uiți acolo. La comentarii vreau să-mi spuneți voi ceva concret. Voi cum vă țineți economiile? Serios, puteți să o faceți cu încredere. Zona de comentarii este absolut anonimă. Sunt curios dacă vă țineți economiile în lei, în euro, în orice altceva. Nu neapărat sume, doar structura mă interesează. Cum vă împărțiți voi averea? Sunt curios ce iese. Pentru că noi suntem campioni la ținut banii la saltea. Numai că banii care plătesc facturile nu sunt avuție. Avuția înseamnă bani care produc alți bani. La asta lucrez și eu acum. Încă o dată, mai bine mai târziu decât niciodată, trebuia să mă apuc mult mai devreme. Dar cam atât pentru azi. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine. Și mai am un disclaimer, o mențiune importantă la final. Un ETF, Investment Plan, nu este un cont de economii, depozit bancar sau produs cu capital protejat. Investițiile implică risc, inclusiv riscul de a pierde bani. Piețele pot să scadă, nu doar să crească. Comisionul 0 de pe Freedom24 se aplică achizițiilor făcute prin ETF Investment Plan. Alte ordine urmează tariful standard, cum am spus și mai devreme. Emitentul cardului poate aplica taxe de conversie valutară. Dacă suma aleasă nu acoperă o unitate întreagă, tranzacția nu se execută. Nimic din acest video nu e recomandare financiară, iar performanța trecută nu garantează rezultatele viitoare. Faceți-vă și voi propria voastră documentare sau vorbiți cu un consultant autorizat înainte să investiți. Măcar pentru onestitatea acestor disclaimere, cred că merită să dai un like, un share să vadă și un prieten și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare, chiar să vă fie numai bine!